Salut! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Cătălin Dascălu și azi, în acest video, o să vă arăt o metodă pentru a instala Windows 11 pe PC-uri incompatibile. După cum bine cred că știți, Windows 11 are anumite cerințe de securitate și hardware pentru a putea fi instalat. Probabil, mulți dintre voi v-ați întâlnit cu acest mesaj când ați vrut să instalați Windows 11, că acest PC nu îndeplinește cerințele minime pentru a instala Windows 11. În cazul de față, acest PC nu îndeplinește cerințele pentru procesor. Cu toate că pe Windows 10 nu sunt probleme, Windows 11 nu vrea să treacă de acest pas. Cum calculatorul acesta este încă destul de bun, dar ceea ce eu îl folosesc, e păcat să-l arunc doar pentru Windows. Aici se poate observa că are un procesor acceptabil, destulă memorie RAM și destul spațiu de stocare. Deci merită să-i mai dau câțiva ani de viață, forțând o instalare a Windows 11. Aici se poate observa ce versiune de Windows este instalată. Acum vă voi arăta pas cu pas cum se poate instala o versiune oficială de Windows 11 pe un PC incompatibil. Prin această metodă vei actualiza versiunea de Windows pe care o ai deja instalată la Windows 11. Primul pas pe care îl vom face este să mergem pe site-ul oficial de descărcare al Microsoft. De obicei, primele poziții duc la site-ul oficial. Odată ajunși pe site-ul oficial, coborâm în partea de jos, unde este opțiunea de descărcare a unei imagini ISO. Selectăm, în cazul în care sunt mai multe, opțiunea Multi-Edition. Apăsăm pe confirmare pentru a putea selecta limba. Acest pas e foarte important în cazul în care vrei să păstrezi fișierele, setările și aplicațiile. Dacă vrei să faci acest lucru, trebuie să alegi exact limba pe care o ai la Windows-ul tău. Dacă alegi o limbă diferită, procesul de păstrare a setărilor și aplicațiilor nu se va putea face. Dar dacă nu vrei să păstrezi datele, poți alege orice limbă dorești să folosești din lista de limbi disponibilă. Poți alege limba ta maternă sau o alta dacă ești obișnuit să folosești PC-ul cu o altă limbă. Eu voi alege engleza și voi face o instalare curată. Voi elimina tot pentru că e mult mai rapidă instalarea și funcționarea mai bună după. Apoi apăsăm pe confirmare pentru a se crea linkul de descărcare. Pasul următor este să apăsăm pe butonul de descărcare. Așteptăm să se descarce, o să dureze un pic. Apoi, localizăm fișierul descărcat. Eu îl am în acest folder pe desktop. Iar acum vom da dublu click pe acest fișier pentru a monta imaginea ca un disc virtual. Conținutul imaginii ISO se va deschide în File Explorer. Dar pe noi nu ne interesează acest lucru. Ceea ce ne interesează este dacă imaginea de disc s-a montat ca un disc virtual, lucru ce este foarte ușor de verificat. Apăsăm aici, pe acest PC, iar în partea dreaptă vom observa că apare un disc nou. În cazul de față, are alocată litera H. Memorăm această literă pentru că trebuie să o folosim în unul din pașii următori. Acum dăm click dreapta pe butonul de start, selectăm opțiunea Windows PowerShell ca administrator sau Terminal tot ca administrator sau Command Prompt. Depinde de ce configurație are computerul tău, iar aici ne vom poziționa în discul virtual creat anterior.
În cazul meu, cel cu litera H. În cazul tău, folosești litera dispozitivului nou creat pe PC-ul tău. Pentru acest lucru folosim această comandă. Și apăsăm tasta Enter. Aici se poate observa că ne-am poziționat în noul dispozitiv. Aici vom scrie această comandă. Eu voi folosi copy-paste. Voi pune ambele comenzi în descrierea acestui video. Apoi din nou tasta Enter. Automat se va deschide instalatorul Windows Server. Asta nu înseamnă că se va instala Windows Server, doar ne folosim de acest truc pentru a evita verificarea cerințelor hardware. Apăsăm butonul Next pentru a verifica dacă sunt și pentru a face eventuale actualizări înainte de instalare. Așteptăm să facă toate verificările necesare. Acceptăm termenii și condițiile. Dacă nu acceptăm, instalarea nu va continua. Acceptarea lor este obligatorie. Și am ajuns la cel mai important pas. Prima opțiune este cea în care dorim să salvăm toate datele care sunt pe PC, fișiere, setări și aplicații. Acest lucru se poate face fără erori, doar dacă ai ales pentru instalare limba identică cu cea instalată pe PC-ul tău. De asemenea, putem alege doar fișierele personale, sau nimic, cum este și cazul meu, pentru o instalare curată, instalare care este mai rapidă și pe care eu o recomand. Apăsăm pe Next, așteptăm să facă actualizările și ultimele verificări. După câteva minute, PC-ul este pregătit pentru instalare. Aici putem observa că se va instala versiunea dorită. Apăsăm butonul Instalează și așteptăm să se facă instalarea. PC-ul o să se repornească singur de câteva ori. Alegem țara sau regiunea. Alegem tipul de tastatură. Așteptăm ca instalatorul să facă verificările necesare. Urmează o repornire. Alegem numele computerului. Mergem la următorul pas și așteptăm să continue cu instalarea. O să mai restarteze între timp. Am ajuns la pasul când trebuie să ne conectăm cu un cont Microsoft. Sunt diferite opțiuni de conectare. Ne cere să creăm și un cod PIN. Aici vom selecta opțiunile dorite. Și am ajuns la ultimul pas. Aici alegem dacă vrem să transferăm date de pe un alt PC sau setarea ca un PC nou. Pe mine nu mă interesează decât setarea ca un PC nou. Aici, dacă te interesează, poți alege opțiuni din această listă. Eu sar peste acest pas. Aici, dacă vrem să conectăm PC-ul cu telefonul,
Eu sar și peste acest pas. Sar și peste copia de rezervă. Sar și aici. Sar și peste ofertele publicitare. Și instalarea este gata. Acum vom intra pe calculator și vă voi arăta că s-a instalat Windows 11. Apăsăm pe Start, apoi pe Setări, Sistem, Despre. Aici vedem că este vorba despre procesorul incompatibil cu Windows 11. Iar aici observăm Windows-ul instalat și versiunea acestuia. Acum vom verifica și actualizările. Sunt actualizări disponibile. Verificăm dacă acestea se descarcă și se instalează. Acestea se descarcă și se instalează fără niciun fel de probleme. Mai târziu cu o oră putem face și această actualizare. Iar până acum, când public acest video, la aproximativ 2 luni de la înregistrarea lui, s-au putut face toate actualizările care au fost publicate. Iar computerul a funcționat perfect. Aștept să se termine și această instalare, iar după o să vă arăt din nou câteva detalii despre sistem. Aici se poate observa că compilația exactă a sistemului s-a schimbat și ea, la fel și la Experience Pack. Aici, dacă mai era nevoie, pentru neîncrezători, și configurația hardurilor. Iar aici, istoricul actualizărilor. Cam atât pentru astăzi. Mulțumesc pentru vizionare. Iar dacă acest video ți-a plăcut și ți-a fost util, nu uita să te abonezi, să dai like, să distribui și să comentezi în cazul în care vrei să-ți exprimi părerea sau să pui vreo întrebare. Acest lucru ajută acest canal să crească. Pe curând!